O nouă zi însorită pe meleaguri turcești. Bianca și Bote i-au convocat pe băieți la o înviorare matinală pe plajă. Și ce putea fi mai potrivit decât un meci de volei pe malul mării? Bună dimineața, băieți! Bună dimineața! Army style! Ce-i drept, ar mai trebui puțină instrucție. V-am chemat astăzi aici. V-am adunat cu tot. După cum vedeți... Ne-am adunat cu adunăturile. Da, după cum vedeți, este un teren de ce e avocatul? De volei, este sportul meu preferat, singurul sport preferat. Să că ai fost profesor și de volei. Da, Da? da, când eram mai în clasa 8-a. Ai fost profesor? În clasa 8-a. Mai era. Țineți minte? Bine, să trecem peste Te-ai asta. cam îngrășat puțin așa. Da, așa arăt eu. Și nu mănânci cât mine. N-am mâncat nimic și aseară nici azi dimineața. Și totuși... Are silicoane? Da, pe fest. Peste tot, am lăsat Hai, gata cu glumele astea de 2 la ora asta că mi-e somn. Voi luați mâna de Astăzi troznesc. vom face... De ce, mă? Îi troznesc dacă mai punem la fund. Astăzi vom face 2 echipe. Astea sunt glume de cabană, dar mă rog. 2 echipe. Una condusă de mine și una condusă de Bianca. Și vom juca volei. Avem și un arbitru, antrenor, profesor, dar adevărat de data asta, Tibi, care vă va ajuta, vă va face un tic și apoi va fi arbitrul nostru. Iar echipa câștigătoare, trebuie să fie și o miză, nu? Cineva probabil se va remarca și va avea parte de surprize, nu, Bianca? Dar asta e tot la timpul... Cei doi capitani de echipă, Bianca și Cătălin, își aleg acum coechipierii. Vor juca 6 contra 6 și toți băieții ar vrea să fie de partea burlăciței. Ei zâmbesc dezarmant și vociferează zgomotos să se facă remarcați și aleși. Nu am mai jucat niciodată volei pe plajă, am mai văzut, dar doar atât. Mi se pare o idee foarte tare. Partida de volei se dezlănțuie cu chiuitori și încurajări. Alături de burlăciță, Silviu, Adrian, Bogdan, Andrei, Zispras și Robert luptă extrem de motivați să-i dăruiască Biancăi victoria. De cealaltă parte a fileului, Andrei Jilavu, avocatul Claudiu, scafandrul Alin și Andrei Dumitriu se străduiesc în frunte cu Bote să zădărnicească planurile adversarilor. Lupta se anunță extrem de crâncenă și deopotrivă amuzantă. Despre avocat, ce să spun, nici nu știm ce este un mister acest om. Nu știm dacă e avocat, acum am auzit că a fost și profesor de volei. Deci orice am face, el este acolo implicat. Mie mi se pare un personaj hasliu. Eu n-am avut niciodată nimic cu el. Și mie îmi pare bine că e în echipa noastră, pentru că ne distrăm tare. Jocul se apropie de final. Ultima 100 de metri se anunță decisivă. Cele două echipe nici că par să observe canicula de afară. Cu unitat duș răcoritor după o oră și jumătate de volei. Bianca îi răsplătește ad hoc pe băieții încinși după efortul depus la joc, udându-i din cap până în picioare. A fost un meci memorabil care trebuie sărbătorit ca atare. Și cum nu-i loc de șampanie la o oră matinală, apoi ce putea fi mai binevenit? Exclamă încântată burlăcița. Puterieri, dacă ați dori să mi le acceptați, aș fi foarte bucuros și încântat de a accepta scuzele mele pentru dumneavoastră. Da, mă rog. Tu crezi că ai procedat bine? Treaba ta. Ce pot să zic? Da, accept scuzele. Ok, mulțumesc mult tot și sper să nu se mai întâmple niciodată. Da. Vom trăi și vom vedea, nu? Da. Fapte mai avem multe vorbe. capcane până la sfârșit. Da, fapte, nu vorbe. Da. Okay. Mulțumesc mult. Despre avocat prefer să nu mai vorbesc. Deja l-am ridicat prea sus și e în centrul atenției și mai bine îl ignor. Deci, eu mă simt în al 9-lea cer, da? Și am chef de nebunie. Deci știu că tot ați vrea să veniți cu mine, dar doar unul le-au. Hai! Wow, v-am pupat, băieți!